Cu numărul 9, Mihai Costea. Cu numărul 10, Cristian Tănase. Numărul 18, Novak Martinovici. Numărul 22, George Calamaz. Numărul 23, Gerald Olveș. Numărul 26, Eric Bigfalvi. Numărul 30, Teberiu Bălan. Numărul 55, Alexandru Borceanu. Numărul 77, Leonardo Tatu. Numărul rezerve, cu numărul 12, Ciprian Tătărușanu. Numărul 7, Florin Costea. Numărul 14, Iasmin Latovlevici. Numărul 15, Bogdan Mustață. Numărul 24, Raul Rusescu. Numărul 27, Ionuț Năstăsie. Și cu numărul 90, Ștefan Nicolici. Antrenor principal, Ilie Stan. Doamnelor și domnilor, să prezentăm împreună echipa noastră. O poartă cu numărul 12, Cristian. Cu numărul 21, Mihai. Cu numărul 69, Enes. Cu numărul 4, Cristian. Cu numărul 8, Pompiliu. Cu numărul 15, Valentin. Capitanul echipei, cu numărul 2, Florentin. Cu numărul 10, Alexandru. Cu numărul 19, Daniel. Cu numărul 26, Dănuț. Și cu numărul 20, Valentin. Rezerve. Cu numărul 33, Marco Ciampar. Cu numărul 3, Alexandru Petrovici. Cu numărul 18, Adrian Borza. Cu numărul 7, Alexandru Stoimirovici. Cu numărul 29, Nicolae Mitea. Cu numărul 11, Nicola Comazeț. Și cu numărul 92, Mihai Roman. Antrenor principal, Valeriu. Vă mulțumim foarte mult! Vă rugăm ca pe întreaga perioadă de desfășurare a partidei să dați dovadă de fair play și să vă susțineți echipa noastră, Petrolul. În această seară arbitrează la centru Robert George Dumitru din Brașov. Asistenți Octavian Șovre din Oradea și Eduard Dumitrescu din Pitești.